Chiar este mic, din start ne-am dat seama că va fi și el un muzician. Îi plăcea foarte tare vioara și când era micuț, țin minte, i-am luat prima lui vioară de masă plastică și dormea cu ea și la masă și afară și peste tot mergea cu vioara aceea. Ca mai apoi socrul meu să fac un concert de creație la Palatul Național, ieșind Cristi în față, avea 4 ani. Parcă și acum îl văd micuț și a luat vioara lui socrul meu și, mă rog, nu știa la 4 anișori, vă imaginați un copil să cânte la vioară, dar cum a pus vioara la gât, era vioara cât el de mare și mima exact ca și socrul meu și dădea cu mânuța așa și sala era dată peste cap. A făcut un succes extraordinar în seara aceea, Cristi. Mie îmi place să cânt și la pian și la vioară, dar cel mai important lucru la școală de muzică este clar vioara. Nu poți compara aceste două instrumente. Clar că sunt instrumente de muzică, dar pianul are alt suflet, alt tablou de redare a muzicii. Câteodată chiar mi-e milă de el, pentru că foarte mult muncește, exersări în fiecare zi. Câteodată își dorește și el, pentru că e copil, să mi-a bată balonul pe afară cu băieții. Îi place foarte mult fotbalul împreună cu taică său. Se duc regulat la toate campionatele europene, toate cluburile de fotbal. Îmi place foarte mult în ultima perioadă muzica de club și mi-a zis așa el că vrea să devină un DJ. În afară de muzică, tot fac muzică, adică compun piese de club electronice. Mi-aș dori să fii un violonist desăvârșit și să cânte muzică clasică la vioară pe cele mai mari scene a lumii. Dar asta depinde de el, că niciodată nu o să interzic, pentru că va veni și știu sigur că va veni o perioadă când va lua decizii în viața lui, ce va dori să devină în viață. Clar că voi fi un muzician. Referitor la bunelu Cristi, îl iubesc la nebunie. La dor și este așteptat cu mare drag și au o relație chiar absolut minunată împreună cu bunelu. El găsește limbă comună și au ei așa între ei niște secrete mici pe care noi cu tate câteodată nu le cunoaștem. Foarte des se duce acolo pentru că uneori Cristi are nevoie de sfaturi referitor la vioară, bunelul mai dă sfaturi, îl mai ascultă, este la curent cu tot ce face la școală, mă refer la muzică. Este foarte bucuros atunci când Cristi are performanțe, câteodată îi dă în cale afară răsfățat, dar este unicul copil, familia noastră este unicul nepot și Cristi este un copil foarte înțelegător. Niciodată nu i-am impus să facă muzică, asta a venit de la sine, așa a simțit el, pentru că muzica trebuie să o percepi și trebuie să ai și talent și trebuie să-ți dorești cu adevărat să faci muzică, ca să iasă ceva frumos. Cristi face parte din, așa cred eu, din categoria asta de oameni, pentru că îi place foarte mult și văd, numai eu, dar și profesorii la școală, este un băiat foarte capabil. În palmarezul lui deja s-au strâns foarte multe concursuri și trofee și ne mândrim foarte mult cu aceste lucruri, cu aceste performanțe care le-a obținut Cristi și mă bucură foarte mult faptul că muncește în continuare și iubește ceea ce face.
indiferent ce s-ar spune în spate, pentru că lumea este foarte rea și de fiecare dată o să aud în direcția lui că este nepotul lui Botgros și nu știu ce, dar eu zic că am un copil muncitor care o să-și obțină în viață singur cu propria sa muncă un rezultat bun.